Și eu mă îndoiesc și pentru mine era probabil unul dintre marile highlight-uri. Dar mă cam îndoiesc și eu. Nu știu ce să zic. Nu mai ajungem să ne bucurăm, știi? Ok. Tu ce ziceai? Eu zic că raportul preț-calitate. Am să-i să... Trebuie să luăm hotel fain diseară. Care să ne facă masaj și ne spele. Nu, căcat. Să fie unul decent. Decent. Și să mâncăm. Da noroiul jos de pe noi. De sub unii. Lingem rănile. Hai cum potrivit, aș mai dormi în cort. Și eu. Și eu, dar să poți să te speli. Nu, dar să poți să ajungi. Dar tu nu te poți spăla în lagună. Putem sta la laguna aia cu apă dulce dacă ai o problemă. Acum nu, și eu sunt mai mult pro non-mers. Pentru mine problema e drumul, deci aia e deal breaker. Să fim prea obosiți și fără chef să ne bucăm de orice când ajungem acolo. Ce mă uitam eu pe hartă și încercam să înțeleg este, eu cred că ceva mai încolo drumul va deveni mai bun. Asta este drumul de urcuș. Urci la platou. După aceea culoarea este constant căcănie. Până acum e alb, bej. Și dacă nu ai? Dacă nu mă bănuia la ta și merem și noi. Și drumul de la San Pedro la Saline, la Cingota sau cum se cheamă, era cu mov, care teoretic era drum... Nu, eu nu mă refer la drum propriu-zis, eu mă refer la platou. Că oricum nu-i drum. Ăsta best este mov deschis, fără liniuță, de la sezonierul lipește. Ce vreau să zic este că cred că drumul e atât de prost pentru că acum urci pe munte, pe platou. Odată ajuns pe platou, cred că este mai constant. Nu poate, nu e așa. Că dacă ar fi drum de 15 km la oră, nu fac aia. Te-ai văzut cât fac aia cu tururile. Aia pleacă de la Uiuni până la aproape jos de tot, ziua 1. Nu, pardon, de la Cocea, Fac nu știu 3 cum. zile, De la San Juan sau Colcea Cap. Da, până jos, la Laguna Verde, o zi. Păi da, dar poate zi de la 7 dimineața, nu de la 12. Cu opriri, cu staff. Și nu trebuie să treacă granița înainte. Nu, I know, deci granița, trecem granița astăzi, dacă facem drumul ăsta, cred că șansele sunt foarte mici. Trecem granița? Da. De ce? Pentru că, nu, se trece granița pe la Laguna Verde. Ok. Dar să ajungem în timp, like, până la înserat, la una dintre lagunele faine, eu cred că e doable. Dar Pinky, nu. Da, le vorbim. Dau cu părere, am zis că facem asta. Că, again, dacă este 15 km la oră drumul, eu n-ajung până acolo. Și eu, nu, ei au mai făcut diferență de la Cochabamba până, sau cum dracu zici, la Cal. Până ne-am stat noi, o fi vreo 30, 40, 50 de kilometri, o fi o oră. Noi avem o oră înainte. Și, nu, cu opriri, că ăștia ai văzut că tot felul de opriri, să vezi vulcanul, să vezi nu știu ce, să vezi nu știu cum, mai pune încă 2 ore. Deci dacă pleci la 7 which I doubt, I would say more on 8, înseamnă ora 11, cum am plecat și noi. La 10. Nu. Și nu cred că ea poate să meargă mai tare decât noi. Poate 5 km în plus, dar aia nu se schimbă cu nimic. Nu fierbe. E la altitudine. Scrie acolo. Era ceva așa. Bă, și știam că fierbe mai repede. Ta-da! Nu. E că scade cu nu știu cât. Cooking time doubles every 5,000 feet of elevation gain. Deci Și știam că doubles. e invers. Dar ăștia zic e opozit. Cooking time doubles, deci trebuie să lași 26 de minute. Nu. Our instructions are set for 5,000 feet. Hai ceasul de fie, stai. Care cât? 2000 și puțin. 1800. Aș zice că 2000. 1900, 2000, pe acolo. Nu, că un fit e 3 fiți, e un metru.
1080 și nu știu cât. 1800. Deci, dublu. Ha, ha. Ți-ai plăcut